Hai că o să fac un tutorial până la urmă, că nu știu, s-ar putea să căutăm foarte mult până să găsim unul. O să arăt puțin așa interfața. Ce trebuie să știi cel mai mult, cam cum le scoți în prima fază, cam cum sunt ele poziționate și dacă cumva, spre exemplu, renunți la unul, să te poți întoarce la ele cumva. Aici ai Content Browser, poți să scoți 1, 2, 3, 4 și așa mai departe. Aici ai Detail, poți să scoți la fel mai multe detailuri și așa mai departe. De fiecare poți să scoți, să faci, să zic, două interfețe. Ai scoți contentul, l-ai scos de aici, el aici rămâne, poți să mai scoți unul, spre exemplu. Ia să ne punem. Windows, Content Browser, poți să scoți încă unul și așa mai departe. Poți să tragi pe un alt ecran sau unul. Ok? Hai să băgăm înapoi. Ok, Windows. Content Browser avem, Detail 1, da? Detail-ul, când ai click, cam aici sunt toate proprietățile lui, cum ar fi, știi? Aici e Detail-ul pe fiecare obiect și mai este și World-ul, care și ăla trebuie. Report, așa, World, așa, cred că ăsta e. Nu? Sau că am schimbat de mult de pe 4 bun. Cred că ăsta, bun, ăsta este editorul de hartă, acum pe 5, ăsta e mai nou. Trebuie să și văd ce face cumva. Ce mai avem pe aici? Layers. Layers-ul aici, câte layere ai pe hartă, cum ar fi. De obicei pe ăsta încă nu-l folosesc, că e nou. Ia, ce mai avem pe aici? Level-ul. Asta e level-ul, este level sequence-ul. Când am un film, ăsta, aici apare filmul. Momentan nu avem niciunul. Ok. Outliner-ul, ca să-ți faci o idee, outliner-ul e tot ce e pe hartă. Poți să ai în Content Browser o grămadă de chestii, dar în outliner-ul ăsta, dacă poți să faci uite, hai să facem o hartă nouă, să o denumim test. Testul ăsta, save select. În outliner, aici e o altă hartă, știi? Dacă ai într-un joc, ai Content Browser aici și ți le iei toate și le pui pe un level, poți să faci mai multe nivele și să le combini între ele. Bun. Acum cum ne va revine la map-ul meu? Cred că nu mai am map-ul meu. Ok, minunat. Bun. Hai că vedem unde găsim map-ul altul. Ce mai avem pe aici? Play sector. Ăsta e foarte important. Cred că l-am scos sau nu era. Ce mai avem pe aici? Și wall settings. Bun, wall settings ăsta ai detail settings și ai wall settings. Hai să adăugăm aici niște chestii. De aici adaugi cam toate chestiile care se pot manevra în joc. Hai să vedem, hai să căutăm un plan. Ok. Play. Îl tragem pe world, nu avem niciun light. Hai să luăm și un sun. Sun? Nu? Nu avem? Ok. Light, ia să ne uite pe aici, cred că e visual effects. Ok. Directional light, ok. Light-ul sunt de mai multe feluri. Sun-ul cam mănâncă foarte multe resurse. Ia să mergem aici la FPS. Aici, de aici ai mai multe chestii pe care le poți activa real-time, să se desfășoare în real-time, blueprint-urile, show FPS, niște chestii, o să trecem prin ele mai târziu. Bun, acum avem 120, dacă sting lumina, s-ar putea să vin tot atâta, că mă duce stația. Se pare că nu. Ok. Bine, cu cât adaug mai multe obiecte, cu atât mănâncă mai mult FPS, pentru că Sun-ul mănâncă cel mai mult să randeze lumina. Celelalte point light-urile și astea sunt niște lumini care mănâncă mai puține resurse. Dar nu te bag în detalii aici. Hai să luăm un cub. Bun, luăm cubul ăsta. Și mergem aici la Details și îți arăt niște chestii. Location. Hai să mutăm pe 0 și planul îl mutăm și pe el pe 0. Și pe tasta F, când apeși F, te mută lângă obiectul respectiv. Ok.
Bun, hai să mergem pe plan și să-l facem puțin mai mare. Dacă dai loc aici și mărești, el se va mări pe toate axele. Da, frumos, super. Aici ai W este pentru Move, E este pentru Rotate, R este pentru Scale, nu știu ce făcea Q. Ok, Select Object, ok. Poți să-l scalezi pe două axe sau pe o singură axă sau pe toate axele când se îngălbenește tot. Așa, sau aici, dacă dai loc pe toate axele, dacă nu dai loc, se poate muta pe singura axă. Foarte important e că Unreal 5 acum are și Quixel Bridging direct nativ în el. Hai să și deschidem. Da, i-am căluții. Așa, bun. Și are și contul meu? N-are contul meu, bine. Hai să vedem, poate că și detectat. Ei, ce prost. Da, mă ia încă o dată. Tot ce faci în MetaHuman pe browser, toate apar aici. Mi se pare că nu le poți edita din el, dar le poți importa. Spre exemplu, te duci la Npack, l-ai descărcat, la colecție aici ai Environment, Historical, toate sunt gratuite, nu costă nimic, poți să descarci câte vrea, mușchiutor. Așa. Bun, hai să vedem ce mai găsim pe aici. Ai pietre, forest, hai să facem o demonstrație, să luăm ceva. Ce să luăm de aici? Să luăm niște... Nu, că nu stau să desenez acum pe ăsta. Archifix și ascund de aici ceva 3D. Uite, hai să luăm asta. Bun. De aici ai medium quality, low quality, depinde cât te duce placa, atât îi dai. Hai să dăm HD atunci. Bun, te setări pe aici, download. Știi să faci de astea? Sau trebuie să te setezi ea? Ia uite că merge. Bun, ia să ne mult și bagă unde trebuie. Ce m-a întrebat aici? Ce drăguț, ce drăguț, ce drăguț, merge. Așa, era o problemă înainte, trebuia să-l resetezi, să pui în altă parte. Hai să salvăm toate astea, că nu se știe dacă luăm un crash. Și 3D asset, hai să luăm asset-ul ăsta de aici. Bun, ăsta este mesh-ul, ăsta e materialul la mesh. O să te bagi și în material, dar nu aș vrea să se umplu capul chiar din primul tutorial. Hai să începem cu mesh-ul. Ca să te miști mai încet, ți-ai apăsat pe movement, adică să te miști cu WASD și când dai de rotiță se poate mișca mai încet sau mai rapid. Asta e varianta de ăsta, numai ca să nu stai să setezi manual, e mai ușor din rotiță. Asta e fiind suprem. Hai să dăm înapoi pe 4, că ăla este normalul. Să ne mișcăm puțin pe aici. Și drag and drop la ăsta. Ia să ce avem aici. Ce drăguț, uite. Ia să dăm puțin. Să facem și mai mare. Pe toate axele, mai mare, nu mai mică, așa. Bun, asta e chestia cu materialul, poți să populezi. Aici sunt niște chestii, cât de mult să se micșoreze, poți să dai pe 1, se mișcă super încet. Aici este scale-ul și aici este rotate-ul. Se rotește 5 grade, 15 grade, 10 grade, poți să spui să rotați pe 120. Ia să hop, hop, se mișcă direct pe snap. Bun, hai să lăsăm pe 10. Dar pe 10 nu vrei. Nu vrei pe 10, nu. Ba da, ok. Vrea pe 10, dar trebuie să trag mai mult. Hop. Și asta e chestia cu rotation-ul, location-ul și scale-ul, toate sunt aici. Să-ți mai prezint aici materialul. De obicei când ai materialul sau faci un material, hai să facem un material rapid așa. Quick demonstration. Hai să facem un, nu știu, hai să facem un fier. Adaug un multiplier pe M, când ține apăsat pe M, scot multiplier. Bun. Ok. Adaug un color care este pe 3, pe care convert un parameter și spun tint, adică de la color.
pe care o să-l multiplic cu asta. 1, când apăs 1 și click, îmi scoate o variabilă de tip float, care o bag aici, o transfer și partea și spun multiplicare culoare. Ok? Și asta să fie un default de .5. Aș vrea. Ok. Asta intră în base color. Scoatem promote to parameter. Este roughness. Promote parameter metallic. Și cam atâta. Am făcut repede materialul. Și ăsta, parametrii ăștia, dacă le las în forma asta, nu îi pot modifica decât de aici. Adică e cumva calculat. Astea sunt variabile de tip variabilă de tip parametru care se poate schimba în timp real oricând. Wow. Bun. Iar ce am făcut aici, am expus metalicul, roughness-ul și uite și pe ăsta l-am expus. Hai să dăm o culoare mai mare să știm și despre ce e vorba. Și dăm un white. Ok. Și am făcut un plastic aici. Hai să-l salvăm. Să băgăm aici. Hai să facem chestia asta. L-am creat aici. Hai să dăm și nume. Hei, nume. F2. Așa. Material. Cuvă. Așa. Cuva, mă. Material și băgăm unde nu este. Unde este. Uite aici. Ăsta. Bun. Așa. Și cuva acum are plastic pe el. Ok. Hai să mergem înapoi la el. Și să luăm materialul de cuvă. Și să promovăm la un create material instance. Material instance-ul ăsta am acces la ce am expus în primul material, am acces aici. Hai să băgăm pe cuvă pe ăsta. Și când îl deschid, toate variațiile alea pe care le-am expus le găsesc aici. Hai să activăm metalicul, multiplier-ul, roughness-ul și tint-ul. Aici am expus culoarea, am expus roughness-ul, multiplier-ul și ăsta metalicul. Și hai să ne jucăm cu el. Să ne jucăm cu variabile. Metalic, pac. Deci, uite cum sare FPS-ul. Fup. Bun, asta mănâncă pentru că variabilele astea de genul ăsta nu sunt calculate deja, sunt precalculări, iar în timp real îmi calculează chestia asta. Mănâncă o grămadă. Aici ai multiplier de culoare, poate să fie roșu, poate să fie un roughness mai mare. Băi, du-te mă. Așa. Culoare de multiplicare poate să fie spre 0 sau spre negru sau spre mai mult roșu. Mai mult roșu înseamnă 1, 0 înseamnă negru, adică multiplier de color între astea două. Nu știu, metalicul, te cam prins ce face asta. Și roughness. Pot să fac o oglindă, roughness 0 înseamnă oglindă, cu metalic 1. Metalic 1 e proprietate de oglindă. Nu are nicio reflexie momentan, cred că putem să luăm un sky asemenea. Asta e cum sare FPS. Sky. Sky atmosphere. Bun. Se pare că ăsta nu calculează cumva. Pentru că trebuie să activez niște setări. Dar nu le activăm acum, că nu are rost. Ce ți-aș prezenta la capitolul Blueprint, programare, nici nu știu dacă te-aș băga în detalii acum. Aș face chestia asta să se învârt acum pentru dar ce aș putea să-ți mai arăt. La World Settings aici, cum să explic, World Settings-ul din el poți să activezi niște chestii sau să dezactivezi niște chestii care îți trebuie sau nu îți trebuie, depinde de proiect. Spre exemplu, dacă fac un user interface, nu am nevoie de skylight, nu am nevoie de cubul ăsta, nu am nevoie de nimic, pot să șterg toate astea și e blank și pot să fac un user interface. Cum se face un user interface? Hai să fac un scurt așa de decor. User interface, user interface, widget blueprint, ok, facem un widget blueprint și spunem UI test
și îl deschidem. Ok. Aici avem interfața, care arată cam așa în prima fază. Bun, și băgăm în el. Este full screen. Aici poți să spui ce să fie, ce diagonală să fie, axis, access, so on. Da, mergem pe laptop sau monitor și să spunem în 21, hai, mergem pe 27, mergem pe 27. Ok. Și facem aici o bordură, așa. Și nu se vede bordura mea sau? Nu am bordură? Vertical, box, așa, să hei, hei, ia, aici îți place? Bă, să nu o văd, unde ești, mă? Graf? Ok, nu aici, disa, uite-mă, eroare, fătăirea eroare asta. Așa, și am borderul și verticalul pot să trag, bun. Eu aici am făcut interfață, cea mai clasică, o să bag un buton aici, dar să-l bag într-un, te fac asta aici momentan, o să fac mai mare, dar cum îl fac mai mare? Padding, left to right, top, asta aici, ok, stai așa, trebuie să mai bag un vertical box, bagă aici, ia să băgăm orizontal, foarte cum horizontal box, ok. Bine, aici ai un buton, asta poate să fie variabil, mi apare aici event tick, unde ești events, trebuie să le văd pe aici variabil, uite, buton 45, dacă ăsta îi spun să fie al nume, spun butonul meu, așa. Când intru aici, îi spun butonul meu, așa, get, poate să fie un click, poate să fie un press, poate să fie un release, hover sau unhovered. Da, un click, dăm aici, face o variabilă. În fine, pot să-i dau niște variabile, acum nu sunt prea două dimineața, care pot să activeze niște funcții. Astea sunt utile de obicei în jocuri, în animații, vrei să apeși pe un buton să facă ceva sau nu știu, ai un user interface pe telefon, vrei să compilezi un joc sau vrei să compilezi o animație sau vrei să compilezi un film și vrei să treci de la secvență, de la secvența 1 la secvența 2 la apăsare de buton. Poate să fie exit, poate să fie multe chestii. Și de obicei, uite, mai nou m-am axat pe user interface pentru că cea mai tare chestie care ar putea să facă Unreal. Uite, am un vertical box, un vertical, pot să fac asta, duplicate. Am făcut două butoane aici. Dar de principiu asta am vrut să-ți explic. Grosso modo cam ce fac chestii de genul, ce s-ar putea face cu el. Sau asta e jucăria supremă. De aici din paletă poți să tragi ce vrei. O să trecem prin fiecare. Ai shape-ul, cilindru, con, plane. Aici este camera rig, con. Asta e cea mai tare chestie. Camera Rails Trail. Și să luăm și o cameră. Camera rig, uite, ține-mi camera. Ok, și mergem să, uite, facem un experiment acum rapid. Așa. Și, așa. Și punem camera asta. O punem pe rail. O dăm tag într-o, deci rail. Așa, rail. Și o resetăm de aici ca și poziție. Unde ești, mă? Detail. Așa, și resetăm poziția. Și o rotim la 8, nu asta vreau să rotesc. Aici asta la altă vreau să rotesc. O să-i dai și un offset, un pic așa. Oricum rail-ul ăsta nu se vede la play. Și hai să-ți arăt ce face rail-ul. Asta e cea mai tare chestie. Unde ești, mă? Pop. Hai să dăm bine aici la asta. Să facem asta mai mare un pic. Uite încolo. Așa. Și încolo.
facem pe asta puțin mai mare, scale. Așa. Să tragem puțin relul mai sus. Bun. Și de camera asta putem să facem o șmecherie. Ia văd încoace. Tu vin încoa. Dar o să văd și eu ce fac aici. Unde ești, mă? Focus. Mișto. Focus, manual. Vreau automat pe asta. E selectat-o sau nu? Ăsta este manual. Manual tracking, frate. Așa. Și tracking focus settings. Iuhuhu, ăla era. Bun. Și acum îmi face și focus pe ea. Asta era, da, prea mult. Bă, du-te-mă puțin mai jos, nu? Bine, atunci îți dăm manual. Minus 10. Perfect, așa. Și acum mergem pe rail. Facem hook. Teoretic trebuia să facă focus, dar ceva, nu știu dacă merge cum trebuie. Trebuie să văd care e șmecheria. Are un autofocus, uite-te la autofocus, nu. Trebuie să-i spun cât se numește, nebună. E, șmecheria, hai să arăt și level sequence-ul ce face, hai că nu mai vreau asta. Hai să facem un level sequence, uite aici, tot aici în folderul ăsta facem toate jucările. Animation, uite level sequence, așa. Nu mai trebuie să dau nume acum, hai să salvăm tot. Ta. Să intrăm aici. Bun, și luăm camera 3. Unde este? Camera real, drag and drop aici. Și de aici vreau să dea tracking la current position on roll. Asta, trebuie să spun variabila asta. O să vedem dacă am eu current position on roll mount. Ia uite, current position on roll. Bun. Și vreau de la frame-ul 0 să fie 0 și dăm aici add a keyframe. Bun, mergem după aia la ăsta și spunem pe 1 add a keyframe. Bun, și acum dacă dăm play, unde ești? Are și ăsta un play cumva. Aha, uite aici. Ia, play. Aha, uite că face ceva. Dar cumva dispare. Nu știu de ce dispare, dar cumva își face treaba cum trebuie. Blană. Și ai făcut un cel mai scurt movie. Bun. Acum, cât poți să împingi banda asta de la 0 la 1 e minim maxim, așa că poți să te duci cu ea. Dacă apeși alt, ți-ai apăsat pe alt și tragi, mai scoate una. Dacă ți-ai apăsat chiar pe alt, ori de pe ce săgeată tragi, alt înseamnă fac. Ok. M-am jucat foarte mult cu chestia asta, e super tare. Mai ales când faci animații de video, tracking-uri, virtual camera. Chestia supremă la chestia asta e că combinată cu robotică, practic se pot face multe chestii, poți să faci focal length la chestia asta, să sincronizezi prin Arduino focal length cu camera virtuală, cu camera faptică, se pot face tracking-uri de locație, de exemplu asignezi asta unui senzor Vive și camera faptică urmărește, de fapt camera virtuală urmărește camera faptică și automat și în Unreal se ia după ea. Super tare chestia asta. Am folosit-o cu Vive, super mișto. Avem local length, auto tracking și mai este local tracking settings. Hai să dăm înapoi să vedem ce face. Înapoi. Așa. Să zicem că ea e sucită, nu știu, o sucim cum o fi. Uite că e și blocată. Hai să o sucim așa, da? Și aici ai la camera, când selectezi camera, ai enable lock tracking. Bun, hai să o activăm. Și aici ai actor to track. Hai să luăm asta. Ok. Și hai să vedem ce face.
Dacă se mai mare și iuhuhu. Ia să vedem ce face. Ce drăguț. Cel mai drăguț. Play din nou. Banana. Și asta e level sequence-ul. Poți să-i spui, de exemplu, aici să fie 4. Asta e ce face. Poți să schimb 7. Dacă dau play, pleacă cu viteză de aici. Și după care pot să-l iau pe ăsta, du-mai încoace. Îi spun aici, întoarce-te la punct 2 și aici la 0, 0, 0. Așa, 0. Enter. Ia să vedem ce am făcut. Put un fum, matrix și cea mai tare chestie. Hop. Hop. În tutorialul următor o să arăt și cum se face o moțiune, cum se sablează, cum se face film din ea. Ia să pe pac. Mi s-a dus camera iurea. Aha. Mi-a rămas camera iurea. Unde e? Aha, uite aici. Da, să nu te miști cu camera în loc, că se duce locația și rotația. Putem să dăm așa. Nu se resetează pentru că e loc pe tracking. Hop, hop, hop. Super tare. Altceva te las să afli. Cred că până aici un tutorial scurt, rapid. Restul te bag în detalii mai târziu.